What's up, prieteni, eu mă numesc Andrei și bine v-am găsit la un nou videoclip. Tu ca avans deodată de la început pune un like, ești abonează, dar eu azi vă arăt azi încă o aplicație pentru telefon. Așa că hai să trecem la treabă cât mai repede. Aplicația de astăzi se numește PlayFi. Haideți să intrăm în trânsa. Cam așa arată ea. Aici avem o dată la 24 de ore. Apăsăm pe acest joystick. Ne apare o reclamă care o închidem cu succes foarte repede și se pornește minatul la acestei monede alora din aplicație. Eu am 46 de monede, ea minează cu 0,50 pe oră. Aici invităm prieteni, aici ne scrie cum lucrează aplicația. Aici avem tichete care putem să participăm în acest concurs. Uitați-vă, aici ne trebuie tichete. Cât mai multe, cu atât mai mari șanse să câștigi. Aici meniul, fiecare în parte. Aici avem wallet-ul nostru. La mine până când e 0. Și aici, dacă le dăm follow pe Facebook, pe Telegram, pe ne mai dă câteva puncte de aceste de alora. Și încă un lucru foarte important, aici ei ne arată, au peste 100.000 de înregistrări și cu cât mai mult se vor înregistra, rata asta care pe oră, ea tot scade. Dacă vedeți, deodată era la început 0,8 pe oră, acum e 0,5 și degrabă va fi 0,4. Când ajung la 100.000 va fi 0,4, la 1 milion 0,2, 10 milioane 0,1. Așa că scoteți-o și minați împreună cu mine și eu în alt videoclip vă voi arăta cum să schimbați acești tokeni în dolari și să vă trimiteți vouă în wallet. Cam atât cu aplicația de azi. Nu uita și tu să dai un like, să te abonezi și să mă urmărești, mereu să pui clopoțelul și să mă urmărești, pentru că eu pun des videoclipuri cu diferite aplicații. Cu voi a fost Andrei, ne vedem data viitoare. Paca, paca.